Bună seara, Victor. Din nou o partidă pierdută, dar tu cumva omul meciului pentru FC Botoșani, pentru că ai fost din atac în apărare, ai brăzdat tot terenul și ai făcut extrem de multă risipă de energie. Bună seara. Asta cu omul meciului, când greșesc la golul 2 și nu știu ce valoare are. Nu știu, n-am cuvinte să explic. Pot doar să spun că mi-e rușine. Pentru că m-am dus în vestiar și m-am uitat în ochii magazinerului, a oamenilor care lucrează aici și ei suferă. Ei, oamenii de aici din Botoșani, pe ei facem să sufere și n-am cu... adică mi-e rușine, mi-e rușine pentru că avem tot sprijinul, am avut tot sprijinul și în partea conducerii. A venit chiar ieri Nea Valer să ne motiveze. Dar avem multe ședințe, multe discuții și fotbal zero. Chestia e că, nu știu, prima repriză chiar mi s-a părut că am dominat. Ei, diferența la ei e că politica a avut un șut, a băgat un vinclu. Noi ne plimbăm prin care, nu știu, asta simt. Ajungem acolo în 16 metri și... Dar poate e și o chestiune psihologică, un blocaj? Blocaj? Nici nu mai știu ce, sincer, că... Cred că e neputință, atâta putem. Prea o dăm în neîncredere, prea o dăm în... Că nu știu ce, că nu știu ce antrenor a fost, că nu știu ce teren, că nu știu cine e de vină, toți suntem de vină, ăsta ne-i nivelul aparent și trebuie să ne și asumăm. Nu mai cu blocaje mentale, cu supărări. Viața e grea, până la urmă, și trebuie să fii puternic mental. Nu trebuie să te redobori. Chiar dacă, uite, am făcut istorie. Avem 20 de etape fără victorie. Dar nu mai trebuie să ne găsim scuze. Suntem toți vinovați, cu mine în față. Și pot să spun că... Na, mi-e rușine. Și anul trecut ați fost într-o situație dificilă în prima parte a clasamentului, în prima parte a sezonului, nu chiar așa, clasamentul arăta mai bine, asta voiam să spun, și totuși ați reușit să redresați corabia, da, și să vă salvați, fără emoții. Anul trecut am avut grup. Anul trecut am avut grup. Și l-am avut pe Sebi mai lat, care ne-a dat goluri când a trebuit, și am fost grup. Anul ăsta n-am mai. Asta e diferența. Nu mai suntem un grup, nu mai jucăm cu o echipă. Jucăm atacul versus apărare. Na, se vede și se vede. Nu e întâmplător ce se întâmplă la noi. Eu nu pot să zic că renunț. Chiar dacă poate sunt nebun acum și zic că avem 9 puncte și sună imposibil, atâta încât avem șanse. Să-i, tata mea este așa vorbă că trebuie să muncesc de 3 ori să primesc o dată. Poate trebuie să muncesc de 21 de ori să primesc o dată. Și luptăm. Eu cel puțin o să lupt. Asta e. Și începe lupta din etapa următoare, de la Galați. Din etapa următoare la Galați. Încercăm să ne facem și noi un mic cadou, deși ce s-a întâmplat anul ăsta nu trebuie să trecem cu vederea așa ușor. Trebuie luate niște decizii. Și trebuie să ne asumăm toți ce s-a întâmplat aici. Pentru că, v-am spus, cei care suferă sunt oamenii de aici. Magazineri, cei din tribune. Și să zicem că noi e ok, poate ne găsim echipe, dar ei ce fac? Nu e ok să ne batem joc de munca unor oameni. Mulțumim. Și mulțumesc.